Salut! Astăzi vreau să vă arăt cum putem să identificăm faza, nul și PE-ul într-o doză, doar cu ajutorul unui multimetru și respectiv cu ajutorul unui consumator de aproximativ 6 amperi la 230 de volți. În primul rând vom încerca să vedem care este faza. Pentru asta vom crea o legătură capacitivă, vom împășura sonda pe mână și vom verifica fiecare conductor. Aici avem 65 de volți pe maro, pe albastru aproximativ 1 volt și respectiv pe verde-galben aproximativ 1 volt. Deci acum știm sigur că maro este faza. Vom scrie aici. Și mai avem albastru. Și verde-galben. Vom pune sonda pe fază. Și în acest moment va trebui să pornim un consumator de aproximativ 6 amperi, să zicem undeva la, ne trebuie un consumator undeva la 1500 de W. Pe orice priză din casă, nu are importanță pe care din prize punem consumatorul, dar avem neapărat nevoie de un consumator de aproximativ 1500 de W, 2000 de W, 3000 de W ar fi ideal. Am pornit consumatorul de aproximativ 1500 de W și vom măsura tensiunea, fază și cei doi conductori. Avem între fază și albastru avem 200. Avem între fază și albastru 233,2 volți. Fază și albastru. Maro. Albastru. Egal. 233 de volți, 233,2 volți și ne mai interesează maro, verde, galben. O vom nota și pe aceasta. Avem 231,7 volți. Ce ne putem da seama din aceste măsurători? Deci încă o dată avem pe maro 233 de volți între maro și albastru și între maro și verde-galben observăm că avem 231. Deci această tensiune între maro și verde-galben este mai mică. Din asta ne putem da seama că maro egal fază, verde-galben egal nul și albastru egal PE. Deci cei doi conductori sunt inversați, îi avem inversați. De ce se întâmplă asta și de ce întotdeauna tensiunea mai mică atunci când avem un consumator de 1000, 2000, 3000 de W? Întotdeauna tensiunea mai mică ne va indica nulul, adică aceasta. Pentru că dacă este să ne uităm la această schiță, această schemă, observăm că penul la rețeaua TNCS, observăm că avem penul, pentru că aceasta e rețeaua care e dominantă în România, la asta ne referim acum. Observăm că penul se desparte în nul și PE și faza vine
vine neîntrerupt la noi, adică trece prin protecții, dar penul se desparte în nul și pe E. Bineînțeles că dacă noi avem o sarcină de 1500 de W pe nul, să zicem, pe acest conductor vom avea cădere de tensiune și atunci chiar dacă cei doi conductori, nul și pe E, se unesc la un moment dat, tensiunea este diferită, pentru că dacă măsurăm între L și N, vom avea și căderea de tensiune pe acest conductor, ceea ce nu se va întâmpla dacă măsurăm între L și pe E. Între L și pe E nu avem cădere de tensiune, pentru că acest conductor până la separație nu transportă decât curenți rigidurali foarte, foarte mici. Deci în momentul în care vom folosi pe orice priză din apartament, pe orice circuit, vom folosi o sarcină de, să zicem, minim 1500 de W ca să ne dăm seama mai ușor, sau 2000 chiar, atunci vom avea o diferență ceva mai semnificativă de tensiune între fază și fiecare dintre cei doi conductori. Deci diferența de tensiune este clară și ne spune foarte, foarte sigur în rețeaua TNCS care este faza, nulul și respectiv PE-ul. Este destul de simplu, dar cum v-am spus, avem neapărat nevoie de un consumator destul de serios pentru ca această metodă să funcționeze. Și de asemenea, după cum am spus, poate fi oriunde, pe orice circuit din casa acel consumator, pentru că această cădere de tensiune care ne interesează pe noi este în afara apartamentului. Deci această cădere de tensiune este pe branșamentul de la contor până la firida de pe palier. Aceasta este metoda, este destul de simplă. În cazul în care nu am fi avut TNCS și am fi avut TT, să zicem, sistemul de împământare, atunci ar fi fost puțin invers. Tensiunea semnificativ mai mare am fi avut-o evident, între fază și nul și nu între fază și PE, cum avem în situația de la TNCS. S-ar întâmpla asta pentru că chiar dacă noi am avea o cădere de tensiune pe conductorul nul, bineînțeles că tensiunea dintre fază și TT, având în vedere că la TT se folosește priză proprie de împământare, ar fi fost evident mai mică decât, în mod normal, ar fi fost mai mică decât tensiunea dintre fază și nul. Dar noi aici ne-am referit strict la rețeaua TNCS și, după cum știți, avem fază și conductorul PEN care se separă în nul și pe E și, așa cum am mai spus, pe nul întotdeauna, dacă vom avea un consumator serios, vom avea cădere de tensiune și atunci tensiunea pe care noi o măsurăm va fi evident mai mică între fază și nul decât între fază și pe E, pentru că pe acest conductor nu avem niciun fel de cădere de tensiune. Cam atât în acest video. Evident nu este cea mai simplă, neapărat cea mai simplă metodă să ne dăm seama care sunt conductorii, care este faza, nulul și PE-ul și dacă acestea au fost inversate. După cum vedeți, aici chiar au fost inversate. Observăm verde-galben cu albastru și aici la fel. Dar ne-am dat seama de asta destul de simplu. Consumatorul poate să fie orice consumator, o mașină de golit mai mare, poate un flex, nu știu, ceva la îndemână. Ideal ar fi, cum am spus, să avem ceva care să ne creeze o cădere de tensiune destul de semnificativă, pentru ca diferența de pe multimetru să fie destul de mare, să fie mai mult de 2V, să zicem, și să nu avem dubii când facem aceste măsurători. Dacă este să ne gândim la
la această diferență de tensiune de 1 volt, 2 volți pe care o vedem, pe care am măsurat-o, o vom regăsi evident între 0 și împământare. Această diferență, aici vedeți 1 volt, această tensiune de 1 volt pe care o vedeți pe acest multimetru este practic căderea de tensiune din acest moment, pentru că consumatorul s-a oprit. Este vorba de un boiler și atunci diferența aceasta această tensiune de aproximativ 1 volt este practic căderea de tensiune pe care avem pe conductorul neutru. Cam atât în acest video. O să am rugămintea la voi în cazul în care faceți experimente de acest fel. Nu vă recomand sub nicio formă, dar va trebui să folosiți minim niște mănuși, nu de electrician neapărat, că cu acelea nu puteți să ridicați sau să coborâți o clapetă de la vago, dar trebuie să aveți mare grijă, pentru că nu recomand nimănui să facă astfel de experimente. Dacă nu știți ce faceți, puteți să aveți probleme mari, puteți să vă electrocutați. Așa că recomand pe această cale să nu faceți, să nu repetați sub nicio formă experimentele pe care le fac eu. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.